Priviți la noaptea cea mai sfântă din toate câte ni s-au dat, când Dumnezeu se învășmântă în chip de prunc nevinovat. Răsună bolta cea înaltă de corul îngerilor sfinți, pământul întemelit resaltă sub ochiul stelelor fierbinți. Se bucură întreaga fire de darul ce veni de sus. Doar tu, sărmană omenire, tu nu te bucuri de Iisus? Cu
toți păstorii au auzit din cer solia cerească, ci numai cei ce-au stăruit în noapte tocmai să o păzească. O, nu toți magii s-au lăsat conduși de rezervă aceea, ci numai cei ce au așteptat să apară lege din Iudea. Și azi supuși care se adună fetele Crăciunului, e frumos, dar din această lume bună, o câți îl așteaptă pe Hristos. păstori și turme. Iar Iisus, în ieslea vitelor pe baie, se cobora din străluciri, să îmbracea omenirii straie, purtând povara noii firi. Cânta a cerului oștire un imn în cinstea celui sfânt și trezălta de fericire în zborul lin peste pământ. Iar magii, cei cu multă carte, porneau cu sufletul ușor
din țări străine de departe să aibă un mântuitor. Așa a fost în noaptea aceea și noi cu drag ne amintim de Betleemul din Iudeea, de Cel pe care îl iubim.